Ei bine, noi știm, cei care credem în învierea lui Hristos, știm că cei care au ascultat poruncile lui Dumnezeu, cei care au ascultat voia lui Dumnezeu și au împlinit-o pe ea, sunt vii sufletește, sunt în împărăția cerurilor mijlocind pentru noi, rugându-se pentru noi și vor și învia cu trupul atunci când se vor pune scaunele la judecat. Am primit astăzi de la o măicuță pe care mi-e foarte dragă, următorul mesaj. Îmi trimite în fiecare zi un mesaj în care îmi scrie, îmi citează, dacă vreți, sau îmi reproduce un cuvânt al părintelui Iustin, care a fost duhovnic timp de 7, 8, 10 ani, un cuvânt pe care l-a spus atunci când măicuța l-a cercetat, orică avea sufletul apăsat, orică plângea, orică râdea. Și iată, 22 decembrie 2008. Îi spune părintele așa: să plângi, să te rogi și să ierți, să iubești pe toți și pe buni și pe răi. Nu știu când, dar cred că vinerea trecută sau altă dată, așa cred că s-a terminat seara noastră, cu acest cuvânt al părintelui. Iată că n-a trecut nicio săptămână și părintele vine să confirme, dacă vreți, sau să spună ceea ce, de fapt, spun toți cei care îl iubesc pe Hristos. Cât de frumos poate să fie acest cuvânt. 28 noiembrie 2008. Ce să fac pentru a fi primită rugăciunea? Ascultați cu atenție ce îi răspunde părintele. Deci, această monahie binecuvântată se roagă la Dumnezeu pentru lume. Și crede că, fiind atâta suferință în lume, rugăciunea ei nu este ascultată sau este ascultată foarte puțin. Și cere părintelui cuvânt de înțelepciune ca să îi spună cum să facă să se roage mai bine, ca rugăciunea ei să fie bine primită. Așa cum și eu aș dori să fie bine primită rugăciunea mea pentru frățiile voastre și pentru lume. Așa cum am dori ca rugăciunile noastre, ale tuturor, să fie bine primite de Dumnezeu pentru cei pentru care ne-am rugat aici, ca Domnul să miște inimile lor într-un fel sau altul, ca să-i ridice din patul suferinței, fie el și un pat duhovnicesc al suferinței sau un pat al suferinței duhovnicești. Deci ce să fac pentru a fi primită rugăciunea mea, spune măicuța asta? Să fii în pace cu toată lumea. Și nu numai cu toată lumea, ci și cu toate viețuitoarele, cu toată zidirea. Mă mâhnesc sau mă supăr uneori, zice măicuța aceasta, dar nu ține mai mult de 5 minute. Și îi răspunde părintele: păi e mult. Iată, iubiților, câteva cuvinte de la un sfânt. Cum să facem să fie primită rugăciunea noastră? Păi să nu avem nimic cu nimeni. Să nu avem niciun gând de ură, de supărare, de judecată, de clevetire, de pismă, de invidie, de răutate asupra cuiva. Măcar că poate ne-a făcut un mare rău, atâta timp cât avem gând rău asupra cuiva, Duhul Sfânt, asupra oricui, asupra celui care ne-a făcut cel mai mare rău din viață, Duhul Sfânt nu poate să sălășluiască într-un noi, nu poate să lucreze Dumnezeu în inima noastră. E foarte greu ce ne cere Domnul: să iubești pe vrăjmașul tău. Cine poate
să înțeleagă cuvintele acestea? Cine poate să le deslușească, dar cine le poate înfăptui? Pentru că zice, nu acela care zice, Doamne, Doamne, este ucenicul meu, ci cel care aude cuvintele mele și le împlinește pe ele. Ce îi spune femeia aceea din popor? Atunci când Mântuitorul era la Marta și la Maria acasă și Marta, dorind, silindu-se să facă o spăț mare, vine la Mântuitorul și spune, Mântuitorule, nu vezi oare că sora mea stă la picioarele tale, se lenevește și nu mă ajută deloc. Spune-i dar să mă ajute. Și Mântuitorul îi spune, Marto, Marto, iată, ai avut un gând rău asupra surorii tale. Te silești și te îngrijești de multe, dar un singur lucru trebuiește. Maria, partea cea bună și-a ales. Maria însă, partea cea bună și-a ales. Și pe când zicea dânsul acestea, o femeie din popor, ridicându-și glasul, a zis către el, fericit este pântecele care te-a purtat și sânii la care ai sub. Dar Mântuitorul ce-i răspunde? Sigur că maica mea aceasta este sfântă, de trei ori sfântă. Fericit, așa este, zice. Dar fericiți cei ce ascultă cuvântul meu și îl împlinește pe el. Fericiți cei ce ascultă cuvintele lui Dumnezeu și le împlinesc. Pentru că cuvântul lui Dumnezeu, porunca lui Dumnezeu este cuvântul vieții, porunca vieții. Iubește-l pe vrăjmașul tău. Cum poți oare să faci așa ceva? Ei bine, Părintele Arsenie, Sfântul nostru de aici, atât de sfânt și de drag, cu o harismă atât de adâncă, atât de înaltă a discernământului, spunea, știu că nu-l poți iubi, dar măcar nu-l urâ. Și dacă nu-l urăști, înseamnă că l-ai iertat. Și de aici deja Domnul poate să zidească pe această bunăvoire a ta. Să știți că unul dintre păcatele opritoare de la Sfânta Împărtășanie este acesta că ai ceva asupra cuiva. Și Sfântul nostru Iustin spune așa, dacă ai ceva asupra cuiva, nu te poți ruga și nu este primită rugăciunea ta. Și fiindcă Domnul acela este ieri, azi și în veșnicie, ne spune, de vrei să fie primită rugăciunea ta și să se uite Dumnezeu cu bună voință asupra jertfei pe care o aduci la Sfântul Altar, dacă ai ceva asupra cuiva, venind la altar cu jertfa ta, stai puțin, du-te și pune-i metanie aceluia și spune-i, pentru învierea lui Hristos să iertăm toate și iartă-mă pe mine. Și apoi cerând iertare să te întorci la Sfântul Altar și să dai jertfa ta și va fi bine primită în fața lui Dumnezeu. De ce credeți că spune Domnul aceasta? Să ierți pe aproapele tău sau pe departele tău sau pe dușmanul tău? Păi e foarte simplu. Dacă tu vei ierta și ție ți se va ierta, ce îi spune Mântuitorul desfrânatei din care a scos 7 demoni? Iertate îți sunt păcatele tale că mult ai iubit. Cel care poate să ierte, poate să înceapă să iubească. Fără iertare, fără neținerea mintea răului, fără rugăciune către Dumnezeu ca să scoată ghimpele din inimă, nu poate începe iubirea. Și dacă nu începe iubirea, ești în afara bisericii, în afara lui Dumnezeu. Duhul Sfânt nu poate să lucreze în tine. Și atunci, lumina care este în tine este
întuneric. Pentru aceasta ne spun toți părinții bisericii și ne spune și Mântuitorul Hristos, de fapt ordinea este inversă. Iartă aproapelui tău. Mergeți și învățați ce înseamnă cuvintele milă voiesc, iar nu jertfă. Iată deci că Domnul nu se bucură numai decât că venim noi cu prinoasele, cu pomelnicele, cu bănișorul nostru la biserică. Măcar că gândește Domnul că le aducem pe acestea spre a fi distribuite, redistribuite, împărțite celor care nu au, celor care sunt în lipsuri, celor care sunt în suferință. Și așa ar trebui să fie. Și așa este în mare parte. Dar înainte de aceasta, ca să fie bine primită jertfa ta, du-te și iartă-te cu frații tăi. Pentru tine, ca tu să poți să începi să lucrezi iubirea. Și pentru că suntem, iată, mai avem exact o săptămână, dacă nu mă înșel, până la momentul acesta atât de așteptat, până la nașterea Mântuitorului nostru. Să iertăm tuturor toate. Aici, în micuța noastră comunitate, la bisericuța noastră, slavă lui Dumnezeu și mulțumesc lui Dumnezeu că nu există oameni care nu pot ierta celuilalt sau celorlalți. Adică, chiar dacă ar fi ceva, eu le-am spus acest, le-am făcut această recomandare, acest îndemn, ca să nu spun că e canon. Du-te și cere iertare celui care ți-a greșit. Deși s-ar pune întrebarea, cum adică, stați un pic. Păi eu cer iertare dacă am greșit cuiva. Și de multe ori am auzit cuvântul acesta: fraților, mi-a dat părintele meu canon, dacă v-am greșit cu ceva, iertați-mă. Când a pus așa problema și când punem așa problema, nu cerem iertare, nu împlinim canonul. Și inima noastră nu poate să ierte. Când spunem dacă, înseamnă că noi credem că nu prea am greșit celuilalt. Și atunci de unde am putea să iertăm și să cerem iertare celui care ne-a greșit nouă? Aceasta este irațional, este antisocial, dacă vreți, este ceva ce nu s-a mai pomenit. Exact. Hristos este nemaipomenit. Pentru că nimeni până la El și de la El încoace nimeni, altcineva afară de ucenicii Săi, altcineva afară de cei care a urmat lui până pe cruce, n-a mai spus un cuvânt atât de formidabil: iubiți-vă vrăjmași. La măsura aceasta poate nu ajungem toată viața, dar putem începe prin a ierta pe toți, pe toți cei care ne-au greșit. Dar de multe ori trebuie să ne punem în gând că poate ne-au greșit din pricina noastră. Cine dintre noi poate să spună că are discernământul și ar putea să spună, să zicem, cu mâna pe inimă, că cel care i-a greșit, n-a greșit din cauza lui, din cauza noastră? Și zice Mântuitorul: ce vreți să vă facă vouă oamenii, faceți voi mai întâi. Ceea ce vreți să vă facă vouă oamenii, faceți voi mai întâi. Cu alte cuvinte, mai întâi faceți voi oamenilor ceea ce ați vrea să vă facă vouă. Acesta este înțelesul cuvântului.
Nici de cum ce ție nu-ți place, altuia nu face. Asta înseamnă oprire de la rău. Dar Domnul spune, și părinții noștri și părintele Arsenie spunea, nu te-ai spovedit de păcatele lipsirii. Care sunt păcatele lipsirii? Binele pe care puteai să-l faci și nu l-ai făcut, ceea ce doriți să vă facă oamenii, faceți voi lor mai întâi. Dacă cineva ți-a greșit și aștepți să-și ceară iertare, mai întâi du-te și cere-i tu iertare. Amin. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți, să nu vi se pară că e o cruce grea, deși este grea, să știți că nu e mai grea ca cea pe care a adus-o Hristos, mucenicii, sfinții și apostolii și toți ceilalți. Nu îngăduie Dumnezeu o cruce mai grea decât o putem duce. Mulțumim Domnului că, iată, ne-a trimis o aparatură specială acolo, suntem conectați la fază, la zip, și în chip minunat a venit aceasta, să știți. Am fost undeva la o autoritate, să spunem, unde nici nu te-ai aștepta să... să găsești așa ceva. Unul dintre cele mai înalte poziții din societate, cea constanțeană, de fapt, e pe câteva județe și într-o problemă profesională, iar acolo, ce credeți că am vorbit? Timp de 2 ore. Despre părintele Arsenie Papacioff. Eu m-am dus cu chestii profesionale și am vorbit numai despre părintele Papacioff. Și așa cum odinioară în primele secole creștine spuneau în șoaptă, și eu sunt creștin. Așa și acum mi-a zis această foarte credincioasă persoană, nici nu te aștepți la așa ceva în acea poziție și cu acest profil profesional, și eu sunt ucenic al părintelui Arsenie. A fost ceva absolut minunat. Întreagăt am povestit despre frățiile voastre, despre comunitatea noastră de aici. Auzise. Sigur că poziția este... o pune persoana aceasta într-o situație oarecum stânjenitoare să vină, dar va veni până la urmă ăsta. Însă ce este minunat, am zis că avem o icoană frumoasă și vin sărbătorile și aș fi vrut să vină oamenii să se închine, că Maica Domnului lucrează, zic, dar mi-e frică să spun deocamdată de ea, pentru că mi-e frică de hoți, de Crăciun, știți cum e, oamenii se distrează și hoții veghează, priveghează. Și atunci, ce credeți că mi-a spus? Mergeți liniștit la birou, că în câteva zile veți avea tot ce trebuie. Ieri m-au sunat cea mai mare firmă din oraș, 1800 de angajați, zic, și mi-a zis unde să ne prezentăm la ordin și ce să facem. Iar contractul de pază, de monitorizare pentru bisericuța noastră costă, cât credeți, pe lună? 0 lei. Și pe an? Tot 0 lei. Ei bine, iată, Maica Domnului, cea pe care atât de mult o iubea părintele și o iubește părintele Arsenie Papacioff. Nici n-am gândit și a lucrat. Astăzi dimineață am venit la bisericuță și până la ora 2-3, de la 8 dimineața, nu se încălzise. Nu știu ce s-a întâmplat. Niciodată parcă nu s-a întâmplat. Mi-a fost atât de frig. Iată, de-abia acum când ați venit frățiile voastre, pe la 4-5, a fost cald. Aici a fost azi toată ziua frig, am târdit, am stat cu cojocul pe mine și totuși a fost frig. Și o credincioasă a
bisericii noastre, m-a și sunat întrebându-mă ce fac. Și am zis, sunt la biserică, facem treabă, zic, e cam, puneam aia, spovedeam în sfârșit. Și mi-a zis, sunt la firma Daikin și comand o aparatură de încălzit, un aer condiționat care dă și căldură și așa zice, acum făceam formalitățile și costă 30 de milioane și vedeți numai cât am gândit. Și am zis, n-ai binecuvântare, soră, dar dacă tot vrei să faci ceva, adu-mi o cană de ceai. Și într-adevăr mi-a adus o cană de ceai foarte supărată că nu i-am dat binecuvântare să cumpere aerul condiționat. Și bineînțeles că nu-i dă binecuvântare pentru că acum înainte de sărbători nu trebuie să punem noi sarcini așa de grele pe umerii credincioșilor. Și ce credeți? Când veneam în seara aceasta de la o slujbuliță micuță așa, mi-a venit un gând că aveam ceva pe care l-am primit eu de cadou, să spunem, și am sunat pe cineva și am zis, dacă poate să-mi dea și mie banii pe lucrul ăla. Și am rezolvat problema cu aerul condiționat. Iată cât de minunat lucrează Maica Domnului. Cred că ne iubește foarte mult pentru că a și vrut să ajungă la noi aici. Știți, o parte știți cum a ajuns Maica Domnului la noi. Și pe de altă parte avem și hramul acesta, care este momentul cel mai minunat din istoria omenirii, Buna Vestire. Ce poate fi mai frumos decât atât? Că atunci când Dumnezeu rămâne așa cu fără aer, așteptând răspunsul unei fetițe de 14-15 ani, o fecioară care spune, da, sunt gata să mor pentru cuvântul tău. Fie mie după cuvântul tău. Iată roaba Domnului. Fie mie după cuvântul tău. Noi avem acest hram atât de minunat, o avem pe Maica Domnului și vă spun, de când a venit, nu mă mai tem de nimic. Nu mă gândesc și imediat se împlinește cele ce sunt pentru biserică. Că alte nu prea îndrăznesc să-i le cer, că să nu oprească valul ăsta de binefaceri peste noi. Foarte mult am dorit să avem o icoană, știți foarte bine, cei care sunteți de la început, ne-am dorit foarte mult o icoană și noi ne socoteam să adunăm, nu știu cât, aproape 5.000 de euro costa o icoană. Și până la urmă, Maica Domnului a zis, haideți să facem altfel totuși. Asta este, mă bucur foarte mult, astăzi am avut bucurie peste bucurie peste bucurie. Sigur, în paralel, nu vă zic, că noi nu trăim în paralel. Alea nu vi le mai spun, dar bucurie peste bucurie peste bucurie am avut. Și măcar că mi-au clănțănit dinții vreo 8 ore pe aici, sunt foarte bucuros și proaspăt. Pot să mă apuc din nou. Dacă este ceva, are cineva de tăia lemne pe acasă, ceva, dar aveți gaze cu toți. Așa, dimineața am făcut, au venit și tinerii cercetași și le-am dat pachetele pe care le-ați adus, frățiile voastre. Cele cu bomboane, cu ce-am mai fost acolo, au venit cercetașii că merg la Urluia, într-un sat foarte, foarte, foarte sărac și le-am dat pe toate acele acolo. Vă spun că n-au trecut nici 2 ore și în timp ce spovedeam, nu știu dacă e cineva care a fost aici, m-am trezit la ușă cu un morman de pachete, altele. Nu vă pot spune toată ziua și zilele de ieri și toate, dar știu că mă credeți pe cuvânt, că vi le arăt. Așa. Poftiți la să vă ung cu un de lemn de la Sfântul Maslu și vă mulțumesc pentru toate și pentru rugăciuni. Săptămâna aceasta care urmează o să ne mai întâlnim și la spovedici și
Duminică vă aștept la Sfânta și Dumnezeiasca Liturghie, ultima liturghie înainte de nașterea Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Iertați tuturor toate pentru nașterea Mântuitorului Hristos, bucurați-vă de cele ce ne-a dat Domnul, nimeni să nu fie trist, nimeni să nu fie supărat, dacă este cineva supărat, dacă are cineva vreo apăsare, știți că nu am altă treabă mai importantă decât asta. Sunați, mesaj, veniți ca să vedem, aruncăm greutatea, așa spune Mântuitorul. Veniți toți cei împovărați la mine și eu vă voi ridica toată povara. Poftiți la mine.